la Teo10 și reacționează la Dorian Popa. Aveți link în descriere să intrați la Teo10 la 1.000.000 de abonați. Dați like, subscribe plus cloncopel activat și să dați subscribe la Teo10. Dacă adună videoclipul live-ul lui Teo10, trebuie de abonați 2.500.000, face piesă cu smiley. Deci dați like și subscribe plus cloncopel la și Teo10 pe live. Dați like, subscribe plus cloncopel, aveți și chat-ul live aici. Deci ne vedem la videoclipul. Ne vedem în videoclipul următor.